Dumnezeule, inima mea este sfâșiată de durere și de amărăciune și nu știu ce cuvânt să aduc înaintea ta. Nimic nu mă mai bucură în această viață și poverile și suferințele cele răuntrice îmi sunt ca o băutură otrăvitoare și cumplit de amară. Mă simt ca un om care e omorât de propriile gânduri. Izbăvește-mă! Căci nu mai pot răbda mâhnirea și urăciunea aceasta ce-mi soarbe toată puterea de viață. Nu am la cine să merg, este cine să mă audă, nu este cine să mă mângâie, nu este cine să-mi spună o vorbă bună. Doar la tine, Dumnezeule, am toată nădejdea, fă tu toate acestea pentru mine. Tămăduiește și limpezește sufletul meu, ridicându-mă într-o nădejde și lumină. Fie-ți milă de mine, Dumnezeule, fie ajutorul și scăparea mea. Mulțumesc, Dumnezeule, mulțumesc! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.